Pentru că vreau o schimbare. Ok. Chiar o schimbare și aș fi reușit și singur, dar am zis că te urmăream de mult timp. Și am zis, bă, dacă nici cu Gabi nu mă țin de treabă atunci, Ok. să fie unul care să mă împingă de la spate, renunț mai greu. Ok. Până Și îți acum pare rău acum că am început treaba? Nu. De ce? De ce nu-ți pare rău? Păi, în primul rând am 10 kg mai puțin. În al doilea rând, și astăzi la bazin am văzut o schimbare. Dacă înainte, nu știu, dădeam o tură de bazin și eram leșinat, acum mă duc 3-4 și e mult mai bine. Ok. Deci am dezvoltat un pic și rezistența, să zic așa, nu știu dacă m-am exprimat bine, dar Păi clar, ești mult mai ușor, altfel te miști, îți dai seama. mie asta mi-a lipsit. Când mă duceam, anul trecut, de exemplu, când am fost, făceam de capul meu. Bine, nici n-am fost într-o sală ca și Barta. Am fost la Ice Deep, unde sunt aparate puține și făceam cam același lucru de fiecare dată, plus bazin. Dar acum chiar N-aveai un program, nu știai ce să faci. n-aveam un program, exact, da. N-aveam un program. Cu programul alimentar nu era o problemă nici atunci, dar programul ăsta de antrenament era haotic rău, că practic făceam toate grupele într-o zi. Și chestia asta că, uite, trebuie să trimiți poze săptămânal, trimiți kilogramele, poze cu ceea ce faci, simți că te-a ajutat chestia asta să te ții de treabă Chiar mai... eu oricum mă trezesc dimineața de vreme, nu am. Și plus că am făcut și eu o simulare acolo, prima poză și cu ultima, și totul sunt flat, dar sunt un pic mai mic. Păi clar, acum îți dai seama, într-o lună se schimbă lucrurile, dar nici nu poate să fie magie la mijloc, știi? Toată chestia asta și ușor să se mai schimbe lucrurile, o să vezi. Dar hai să ne trecem și în partea cealaltă.